Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt Keir Starmer, premierul britanic, și președintele Macron, francez, resping cererile Rusiei de armistițiu fără condiții prealabile. The New York Times spune: SUA permite Germaniei să transfere rachete Patriot către Ucraina. Asta este o veste foarte, foarte bună, pentru că ucrainenii au nevoie foarte mare de sistemele Patriot antiaeriene să fie funcționale în contextul în care, așa cum vom vedea, rușii atacă din nou și rușii amenință din nou cu un atac masiv cu rachete asupra Ucrainei. Uniunea Europeană și SUA intenționează să înăsprească sancțiunile împotriva Rusiei în cazul refuzului de a acorda armistițiu. Discutăm și despre Ucraina și despre aliații europeni care cer Rusiei să accepte un armistițiu de 30 de zile începând cu data de 12 mai. La final, așa cum știți, de fiecare dată vă încarc noi informații despre hărțile Deep State și informații ale analizei, cât și hărțile celor de la Institutul pentru Studiul Războiului. Keir Starmer și Emmanuel Macron resping cererile Rusiei de armistițiu fără condiții prealabile. Coaliția celor hotărâți a respins cererile Rusiei de a opri furnizarea de arme Ucrainei pentru a asigura un armistițiu, subliniind necesitatea unui armistițiu de 30 de zile fără nicio condiție prealabilă. Prim-ministrul britanic Keir Starmer și președintele francez Emmanuel Macron, la o întâlnire a celor hotărâți de la Kiev, spun, prima dată Starmer spune în ultimele ore: Putin a pus condiții pentru un armistițiu și insistăm asupra unui armistițiu necondiționat. Respingem orice propuneri pentru condiții suplimentare. Vorbim despre un armistițiu necondiționat, pe uscat, pe mare, pe cer. Acesta trebuie să fie un armistițiu cu posibilitatea de continuare, cu posibilitatea de monitorizare, cu posibilitatea de a dezangaja forțele din jurul liniei de control. Cu ajutorul tuturor celor care doresc să se alăture coaliției, acest lucru se va realiza. Iar Macron spune: respingem absolut orice posibilitate de concesii, subliniem nicio condiție prealabilă pentru oprirea furnizării de arme sau orice alte aspecte, niciuna. Trebuie să fie clar, dacă Rusia nu este de acord, se va confrunta cu consecințele unor sancțiuni suplimentare și ale unui sprijin sporit pentru Ucraina. The New York Times relatează: SUA permite Germaniei să transfere rachete către Ucraina, inclusiv pentru sistemele Patriot. O știre foarte importantă, pentru că, așa cum vom vedea, este capitală pentru Ucraina. Potrivit publicației The New York Times, Statele Unite au permis Germaniei să transfere Ucrainei 125 de rachete de artilerie cu rază lungă de acțiune și 100 de rachete Patriot. Potrivit publicației, reprezentantul Congresului a declarat vineri că Statele Unite au aprobat transferul de către Germania către Ucraina a 125 de rachete de artilerie cu rază lungă de acțiune și 100 de rachete antiaeriene Patriot. The New York Times reamintește că armele extrem de necesare sunt produse în Statele Unite și nu pot fi exportate fără aprobarea guvernului american, chiar dacă sunt deținute de o altă țară. Amintim că pe 10 mai, agenția de știri DPA, citând surse guvernamentale germane, a relatat că Germania va limita semnificativ informațiile despre armele pe care le furnizează Ucrainei după 3 ani de transparență largă. Și cred că ăsta este un lucru destul de bun, chiar dacă noi nu o să aflăm ce și când și cât primesc ucrainenii, pentru că, nu-i așa, sunt niște secrete militare. Uniunea Europeană și SUA intenționează să înăsprească sancțiunile împotriva Rusiei în cazul refuzului de a acorda armistițiul. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume.
În timpul unei reuniuni a coaliției celor hotărâți de la Kiev, pe 10 mai, Uniunea Europeană și Statele Unite au convenit asupra unei creșteri concrete a sancțiunilor împotriva Rusiei, dacă Rusia nu acceptă un armistițiu complet și necondiționat de 30 de zile în Ucraina. Dacă Rusia refuză un armistițiu necondiționat și complet, trebuie impuse sancțiuni. Și acum mergem la hărțile Deep State, să vedem dacă au existat în ultimele 2 zile, din data de 8, pentru că în sudul Ucrainei, așa cum vedem, nu au existat modificări ale fronturilor. Mergem și vedem aici, din păcate, că din 8 până în 10, la sud de Pokrovsk, în această zonă, Rozliv, vedem că rușii au reușit să captureze undeva la 2 km lungime pe câteva sute de metri lățime, deci nici măcar 1 kilometru sau până într-1 kilometru pătrat. Mai departe, hărțile în zona Pokrovskului, așa cum arată, nu ne arată modificări ale fronturilor. Dacă mergem mai la nord către zona Toretsk, observăm la Alexandropil un triunghi cu latură de, cea mai mare latură de 1 kilometru pe jumătate de kilometru, deci undeva la jumătate de kilometru pătrat, capturat de ruși în ultimele zile, așa cum se poate vedea în această hartă din 8. Opa! 8, 9, 10. Bucata de jumătate de kilometru, plus încă, zic eu aici, în această zonă de câmpie, pentru că aici este Alexandropol, este o localitate, sunt câțiva, poate 2 km pătrați în total. La Toretsk, așa cum se vede, nu există nicio evoluție a frontului. Mergem mai la nord, la Chasov Yar, acolo unde, așa cum ne-am obișnuit, frontul este foarte, foarte stabil. Dar iată că dacă mergem către zona Makivka, aici discutăm de o bucată de aproximativ 2 km pătrați capturată de ruși în ultimele 24 de ore. Mergem către Kupiansk, să vedem dacă au existat modificări ale fronturilor. Așa cum se observă, n-au existat în ultimele 24 de ore. Iar dacă ne îndreptăm spre nord, spre Vovchansk, știm că ucrainenii au reușit să captureze această zonă. Dacă mergem din data de 7, știrea pe care v-am dat-o în data de 8, vedem că ucrainenii au reușit, dacă mărim, să ajungem la o scară de 1 km, ucrainenii au reușit din 7 să captureze o zonă destul de importantă de câteva sute de hectare, 2 km pătrați, ca să vorbim în kilometri pătrați. Deci în această zonă frontul ăsta stabilizat, iar în zona Kurskului, așa cum se poate vedea, în continuare ucrainenii dețin teritorii și nu există modificări în ultimele 2 zile. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești din 10 mai, cu principalele știri în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului. Purtătorul de cuvânt al Kremlinului, Peskov, a respins o altă propunere de încetare generală a focului dintre SUA și Ucraina pe 10 mai,
pe fondul cererilor continue ale Rusiei ca orice viitoare încetare a focului să includă condiții care să susțină obiectivul pe termen lung al Rusiei de a prelua controlul asupra întregii Ucraine și să permită Rusiei să reia operațiunile ofensive dintr-o poziție mai avantajoasă într-un moment ales de ea. Coaliția voluntarilor, condusă de Regatul Unit și Franța, și-a exprimat, așa cum știm, sprijinul pentru propunerea SUA-Ucraina de încetare a focului general de 30 de zile sau mai mult pe data de 10 mai. Se pare că Iranul va livra Rusiei lansatoare de rachete balistice cu rază scurtă de acțiune pentru a fi utilizate în Ucraina. Așadar, cooperarea în interiorul Imperiului Răului funcționează. Ambasada SUA la Kiev a emis o declarație pe 9 mai avertizând asupra unui atac aerian rusesc semnificativ împotriva Ucrainei în următoarele zile, care ar putea implica rachete balistice cu rază medie de acțiune Oreșnic. Și atunci această știre este legată și cu acceptul Statelor Unite ale Americii de a trimite mai multe rachete de apărare Patriot, cât și rachete balistice cu rază lungă de acțiune în Ucraina, din Germania, așa cum v-am spus, știrea principală de astăzi. Și atunci să vedem dacă reușesc să descurajeze cu treaba asta un atac. Pentru că rușii sunt descurajați numai de forță și de capabilități militare. Altfel, ei doresc să pună lăbuța, dacă s-ar putea, pe întreaga lume. Sprijinul militar american și occidental rămâne vital pentru capacitatea Ucrainei de a se apăra împotriva agresiunii rusești. Și avem aici, la final, hărțile Institutului pentru Studiul Războiului pentru data de 10 mai. Vedem că Tetkino, în apropierea Tetkino, ucrainenii, așa cum v-am arătat, au reușit să stabilizeze o bună bucată a frontului. Aici este o intrare, chiar porțile orașului Tetkino. Aici vorbim despre regiunea Kursk din Rusia, deci nu despre un teritoriu ucrainean. Pentru a proteja regiunea Sumă, ucrainenii, iată, reușesc să stabilizeze o bună parte a frontului și chiar să ocupe o zonă însemnată la porțile Tetkino. Aici avem întreaga zonă Sumă și bucata aceasta de care vă vorbeam. Kharkiv, Lugansk, Toretsk, Pokrovsk, Novopavlivka, Donetsk, Zaporojie și Herson. Și cu această ultimă informație închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul, dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!